Bine v-am regăsit, dragii mei, în 2025. Iată că s-a mai scurs un an. Dragilor, sper ca acest an să vină în viețile voastre cu toate binecuvântările, bucuriile, cu sănătate multă, cu iubire, cu liniște, pace și armonie în toate planurile vieții voastre. De asemenea, sper că la finalul lui 2024 ați reușit totuși să aveți un moment de recunoștință față de tot ceea ce v-a adus acest an, fie lecții, fie binecuvântări, indiferent despre ce este vorba, este benefic să mulțumim experiențelor avute. De asemenea, la finalul lui decembrie am avut faza de lună nouă din Capricorn, de data aceasta a avut loc pe 31 decembrie, în ultima zi a anului. Așadar, momentul pentru intenții, pentru noi obiective a avut loc. Bineînțeles, nu înseamnă că acum nu puteți să vă gândiți la ceea ce vă doriți să manifestați în 2025. Acesta este un an de vibrație nouă, un an cu încărcătură semnificativă, pentru că ne vorbește despre încheieri, despre finaluri. Este bine să fiți atenți la semnalele pe care le primiți, să vă dați seama ce anume nu mai funcționează în viețile voastre, fie că este vorba în plan personal, fie că este vorba în plan profesional, să încercați să fiți receptivi la aceste lucruri și, bineînțeles, să veniți în întâmpinarea lor cu lucruri noi și cu adaptabilitate. Dragilor, eu sunt Ana Fătescu, sunt astrologul vostru aici pe YouTube, pe acest canal numit Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu mă cunosc, care sunt pentru prima dată aici pe canal, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, mă găsiți pe paginile rețelelor de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu terapie prin astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți păși în noul an cât mai actualizați din punct de vedere astrologic. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Pentru cei dintre voi care vă cunoașteți ascendentul, dar și semnul zodiacal în care aveți amplasată luna în hărțile voastre natale, atunci sfatul meu este să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți aceste două elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de felul în care vă va influența luna ianuarie din punct de vedere astrologic. Haideți să vedem ce va pregăti luna ianuarie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Gemeni, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii ianuarie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, începutul de an pentru voi este unul care vă pune în contact direct cu felul în care vă simțiți din punct de vedere al cunoștințelor acumulate, al modului în care comunicați cu cei din jurul vostru, dar și al relațiilor pe care le aveți atât cu frații, acolo unde este cazul, cu rudele, vecinii și persoane care se află cumva în proximitatea voastră. Este o perioadă bună în care să reflectați asupra modului în care vă puteți concentra mai mult pe dezvoltarea voastră personală, pe abilitățile voastre de comunicare. Poate că pentru unii dintre voi a venit momentul să învățați o limbă străină sau să încercați să aplicați la anumite cursuri sau studii de nivel înalt. Indiferent despre ce este vorba, vă puteți gândi la aceste lucruri, le puteți lua în considerare. Nu este momentul oportun pentru a acționa în acest sens, dar puteți să aveți în vedere aceste lucruri și să vă trasați niște direcții mai clare înspre a reuși să manifestați toate acestea. De asemenea, este bine să acordați atenție chestiunilor care vin din
zona subconștientului vostru aveți niște chestiuni care vă apasă foarte tare, fie că este vorba despre anumite secrete pe care le-ați ținut ascunse de cei din jurul vostru și cumva acestea au devenit așa un soi de povară pe umerii voștri și nu știți cum să faceți ca să le aduceți la suprafață fără să generați cumva foarte multe discuții, deși este cumva imposibil. Cert este că dacă veți amâna în continuare acest moment, contextul astral va face în așa fel încât aceste lucruri să iasă la suprafață într-o formă sau alta. Prin urmare, benefic ar fi să încercați să găsiți calea, momentul prin care să aduceți aceste lucruri la suprafață. Poate că este nevoie chiar să vă recunoașteți vouă anumite lucruri, poate că nu are legătură cu ceea ce ar trebui să le mărturisiți celorlalți, poate este vorba despre niște lucruri pe care le-ați ținut ascunse de voi înșivă, n-ați vrut să le vedeți, iar acum căpătați o oarecare claritate asupra lor și este posibil ca acestea să vă sperie, fie legate de anumite neputințe pe care le aveți, de anumite eșecuri, anumite chestiuni anumite oportunități pe care le-ați ratat în dezvoltarea voastră, în evoluția voastră, iar aceste lucruri vă macină pe interior și cumva vă slăbesc încrederea în sine, stima de sine. Dar odată ce veți confrunta aceste frici, aceste temeri care stau în interiorul vostru, ei bine, poate că veți căpăta curajul de care aveți nevoie pentru a trece la acțiune sau pentru a accepta că poate în anumite situații atât s-a putut. Da? Să înțelegeți că poate și voi aveți anumite limite pe care ar fi bine să vi le respectați, chiar dacă, nu știu, cei din jurul vostru le blamează sau cei din jurul vostru vin și pun presiune pe voi. Hai, de ce nu faci mai mult? De ce nu poți mai mult? Poate că atât este maximul în acest moment al vieții voastre și ar fi benefic să vă respectați, să nu mai puneți o presiune suplimentară pe umerii voștri. Așadar, încercați să reflectați la aceste lucruri și să vă dați voi seama mai bine unde vă situați din acest punct de vedere, mai ales că în intervalul 11-12 ianuarie luna vă va tranzita semnul zodiacal, ceea ce înseamnă că veți fi ceva mai emotivi, mai sensibili, mai irascibili, mai melancolici și veți avea tendința de a acționa impulsiv și de a face anumite gesturi doar demonstrative, da? Doar ca să le arătați celorlalți că ei greșesc și voi nu, sau că, nu știu, faptul că v-au acuzat de anumite lucruri sau au pus o anumită presiune pe voi, da? A fost greșit și acum încercați să le dați peste nas. Nu asta trebuie să stea la baza motivației voastre. Dacă alegeți să schimbați ceva în viața voastră, schimbați pentru că voi decideți că acel lucru sau acele chestiuni nu vă mai sunt benefice, nu pentru că a spus X, pentru că a zis Y și cumva voi să încercați fie să le dați peste nas, fie să le faceți pe plac după caz. Cert este că e nevoie să conștientizați mai bine ce anume vă supără sau ce vă nemulțumește în raport cu punctul vieții în care vă aflați și cu modul în care ați acumulat experiență, cunoștințe, noțiuni și așa mai departe. Deci este o perioadă în care să vă ocupați de zona aceasta a vieții voastre, care are legătură cu a învăța. Dacă nu vă simțiți în stare sau nu aveți chef, nu aveți dispoziție pentru așa ceva, atunci faceți pace cu acest lucru și canalizați-vă energia într-o direcție benefică, într-o direcție pozitivă, care să vă aducă o stare de bine. Da? Poate doriți pur și simplu să vă relaxați sau doriți să faceți chestiuni legate de sufletul vostru. Indiferent despre ce este vorba, căutați-vă zona de echilibru, pentru că aveți tendința să vă victimizați foarte mult și să aruncați pe ceilalți neputințele voastre sau frustrările voastre și așa mai departe. Deci încercați un pic să deveniți mai conștienți de propria persoană, de propriile nevoi și de propriile sentimente, astfel încât să știți ce aveți de făcut mai bine pentru voi de aici încolo. De asemenea, la mijlocul lunii, mai exact pe data de 14 ianuarie, se va forma un aspect intens, un aspect provocator între Jupiter retrograd din semnul vostru zodiacal și Venus
din zodia Pești, ceea ce înseamnă că veți avea tendința să vă lamentați foarte mult în cadrul relațiilor din care faceți parte, să exagerați foarte mult, să vă victimizați, să vă lamentați, să le reproșați celor din jurul vostru că voi sunteți cei care ați lăsat tot timpul cel mai mult de la voi și v-ați sacrificat și așa mai departe. Este foarte posibil să vă simțiți așa realmente și să trăiți cu toate aceste nemulțumiri, dar ideea de a căuta tot timpul vinovați în exterior nu vă lasă să vă eliberați de toate aceste nemulțumiri, să mergeți mai departe. Deci cumva este benefic pentru voi să vă găsiți linia de mijloc și acea modalitate prin care cumva să vă protejați, dar să vă și asumați ceea ce vă doriți cu adevărat, ceea ce doriți să schimbați în viața voastră, să aveți o oarecare autonomie, inclusiv din punct de vedere emoțional, da? Astfel încât să nu mai aveți tendința de a-i blama pe ceilalți sau de a depinde de ceilalți într-o formă sau alta, de a vă simți bine voi cu voi. Dar este o perioadă la mijlocul lunii când pot ieși la suprafață foarte multe temeri din subconștientul vostru, foarte multe frici, foarte multe angoase. Așa cum v-am zis, pot ieși la suprafață secrete pe care le-ați ținut ascunse de persoanele din jurul vostru și toate aceste lucruri să nu vă pună într-o lumină neapărat favorabilă. În orice caz, aveți răbdare, toate trec. Important este să fiți corecți, important este să fiți sinceri, fiindcă în felul acesta lucrurile se vor așeza. Dacă vă înverșunați să procedați în același stil poate în care ați procedat și în alte situații și nu v-au fost benefice, ei bine, vor exista consecințe. Așadar, de voi depinde cum reușiți să vă gestionați tot acest amalgam emoțional și câtă răbdare până la urmă vă acordați vouă. Da? Câtă răbdare aveți cu voi ca să depășiți ușor momentele mai dificile prin care treceți. De asemenea, la finalul lunii avem un eveniment important și anume trecerea axei nodurilor lunare din Berbec și Balanță în Fecioară și Pești. Asta însemnând că a venit momentul să ne concentrăm mai mult pe a aduce un echilibru între partea de pragmatism și cea de idealism. Da? Iar pe voi acest lucru vă va influența atât în segmentul principiilor voastre de viață, al valorilor, al stabilității voastre, atât emoționale cât și profesionale, dar și al felului vostru de a fi. Da? Vor ieși la suprafață acele chestiuni care trebuie echilibrate din temperamentul vostru, din caracterul vostru, din personalitatea voastră, da? Și toate acestea să ajungă într-o formă sau alta să coexiste, dar într-un mod cât mai lin și mai echilibrat. Deci finalul de lună este unul care vine pentru noi toți, da? Nu doar pentru voi cu schimbări majore, dar pentru voi un început de lună care vă pune în contact până la urmă cu acele chestiuni pe care le aveți de învățat și pe care le aveți de acceptat în viața voastră, pentru că a venit acel moment în care să faceți pace cu punctul vieții în care vă aflați. Da? Să nu vă mai frustrați sau să nu vă mai înfuriați că poate, nu știu, n-ați ajuns neapărat acolo unde v-ați fi imaginat, că poate nu ăla era drumul vostru, de fapt și de drept, da? Și poate momentul și locul și contextul în care vă aflați sunt cele perfecte pentru evoluția voastră. Bine? Dragii mei, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol și de această dată am ales cardurile care vorbesc despre scopul nostru în viață, pentru că fiind început de an, am considerat că avem nevoie așa de o ghidare suplimentară. Haideți să vedem. Ok. Și au vrut să iasă deja 3 carduri. Wow! Primul mesaj vine către voi cu următorul aspect. A venit momentul să te decizi. A venit momentul să îți iei o decizie bazată pe sentimente curate, pe intenții curate. Deci dacă te afli așa la o răscruce, a venit momentul să iei decizia, să nu mai amâni la infinit
să zic așa, realitatea și să-ți iei decizia bazată pe ceea ce simte inima ta. Al doilea mesaj vorbește despre abilitățile tale oratorice, despre a vorbi, despre a te exprima, dar despre a face acest lucru într-un mod sănătos, benefic și evoluat. Da? Iar cel de-al treilea mesaj vorbește despre practică. Polișează-ți abilitățile prin a introduce în viața ta, la nivel de rutină, practica, da? Să practici cu regularitate ceea ce faci sau ceea ce îți place sau ceea ce dorești să faci de aici încolo, astfel încât să îți dezvolți capacitățile și abilitățile. Bun, dragilor, acestea sunt și mesajele cărților Oracol, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video. Vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna ianuarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!